Bună ziua, astăzi este luni, 21 ianuarie, iar eu sunt Liviu Popescu, analist financiar în echipa de suport clienți a UFX Markets și vă voi prezenta analiza zilnică a pieței. Bursa de valori din SUA a încheiat mixt sesiunea de tranzacționare din cauza datelor macroeconomice care au fost lansate pe piață și care sunt mai rele decât așteptările. S&P 500 a ajuns la cel mai ridicat nivel din ultimii 5 ani, Dow Jones a crescut cu 0,39%, S&P 500 cu 0,34%, iar Nasdaq s-a depreciat cu 0,14%. Se estimează că Dow Jones va ajunge la nivelul de rezistențele 13.570 și că Nasdaq va crește înspre nivelurile 2.770. Dolarul american s-a apreciat față de majoritatea valutelor principale după ce Prelim UM Consumer Sentiment a avut un rezultat de doar 71,3 față de estimările de 75,1 și datele macroeconomice din Europa și UK au determinat investitorii să se orienteze înspre o valută mai sigură. Astăzi băncile din SUA sunt închise. Pe piața mărfurilor, prețul aurului a scăzut cu 0,07%, închizând la $1.687 per uncie. Metalul prețios este bullish, cât timp se tranzacționează peste $1.682. Țițeul a atins nivelul de rezistență de 95,83 și a scăzut înapoi înspre nivelul de suport de $95,50. Țițeul își va păstra tendința bullish dacă se menține peste nivelul de suport de $94,80. Euro s-a depreciat față de majoritatea valutelor principale după speculații conform cărora Banca Centrală Europeană va dori să încetinească creșterea dobânzilor pe termen scurt. În cazul în care euro-dolar străpunge sub nivelul de suport la 1,3270, ar putea ajunge la 1,32. Astăzi, German PPI-MM este estimat la 0%, euro-dolar, ultima valoare 1,3303. Lira sterlină s-a depreciat față de dolar după ce un raport al guvernului a arătat că vânzările cu amănuntul au scăzut în decembrie. Lira-dolar se află la nivelul de suport puternic de 1,5820 și ar putea ajunge la următorul nivel de suport de 1,5650. Lira-dolar, ultima valoare 1,5849. Dolarul canadian s-a depreciat față de dolarul american, deoarece un raport arată faptul că vânzările fabricilor au crescut la cel mai ridicat nivel în noiembrie. Dolarul american-canadian are un nivel de rezistență puternic la 0,9970, iar dacă acesta este străpuns, PECA va continua spre nivelul de rezistență de 1,0050. Astăzi, wholesale sales este estimat la 0,4%. Dolar american-canadian, ultima valoare 0,9921. Asta e tot pentru astăzi, sperăm că în această analiză v-a făcut plăcere și că ne veți asculta din nou mâine dimineață, întrucât vom continua să vă ținem la curent cu informațiile financiare. Până atunci puteți să vă autentificați pe ufxmarkets.com pentru orice detaliu de care aveți nevoie privind tranzacționarea. Managerul dumneavoastră de cont vă stă la dispoziție pentru orice întrebări. Echipa de suport clienți a UFX Markets vă urează o zi profitabilă în tranzacționare.